Bun și salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Skywars. Eu sunt Video Pro Gamer 54 HD și astăzi o să jucăm pe serverul MKX .minecraftromania.ro. Uitați aici itemele mele. N-am mai jucat atunci. Bun. În episodul acesta știu că mulți dintre voi mi-a zis să mă bat. Și chiar asta o să fac. O să mă duc la bătaie. Că mulți mi-au zis, nu mi-a plăcut, de ce nu te-ai bătut, mai mult ai stat. Bine. Și în episodul acesta o să mă duc și o să fac PvP. Bun. Nu deschitul. Bun. O să mă duc și o să fac PvP. Dacă tot ne-a zis că nu vă place episodul, haideți să facem PvP, fraților. Bun, e mai bun asta că treaba de PvP. La ce îmi trebuie indestructibil 3 pe arc. Păsa la. Haideți, frați. Mi-a zis că nu vă place, că nu știu ce. Bun. Haideți, fraților, să trecem la PvP. Bun, haideți, frați. Să bătem pe băiat. Ce să-i faci, bă, lui ăla? What the fuck? Mi s-a blocat. Ce, mă? Uite, frate, PvP. M-a bătut. Bun. Uite, frate, el cu sabie de diamond, ce de diamond. Da? Toate șansele le avea el. 8 secunde, frate, pe bune. Chiar așa de puțin a stat. Da, faza a fost că și mie mi s-a blocat acolo un pic, dar nu știu din ce cauză s-a blocat. Dacă era la lui, aș fi văzut tot cu aruna lui bună. Bun. Haide să sărim. Uite până, haide să-i cădim în cap. Aici, critică, ia. Ce prostă lău. Poate vine mie unul pe ăla. Bun, haide să ne ducem să nu sabie de diamond. Dacă tot am picat aici, că este aproape. Poc. Mamă, credeam că și eu aici. Credeam că o să cad. Hai, frate. Da, dai-mă sword. Bun. Băiatul acela a găsit poțiunea de speed. Numai așa să-l găsesc. Mamă, ce mă? M-a speriat. Credeam că dă cable bani. Băiatul acela avea și mâncare. Deci nu știu care. Mamă că sunt. Bun de bătut. Bun, o să mă duc și o să-l bag pe băiețel. Că e tare frumos. Unde ești, mă? Are golden apple. Altfel nu s-ar putea, frate, decât cu hack. Bun. Deci, să nu vă sperați că pierd deoarece voi mi-a zis să fac PvP. Bun, frate. În episodul ăsta nu o să-mi fac nicio arună, nimic, o să mă duc să mă bat, fraților. Dacă pierd mereu, nu e vina mea. Voi mi-a zis că n-am făcut PvP, că nu știu ce, că tot episodul ăsta. Bun. Hai să facem PvP, să nu mai facem nicio armură. Hai, măcar să fac și eu. Unde ești, mă? Bă, băiatul Steve. Stai, mă, acolo. Bortul. Bun, a căzut băiatul. Dar cred că s-a băgat. Hai, dăm poate să găsesc. Au! What the fuck? Am căzut și eu. M-am omorât singur. Boi. Bun, deci m-am atacat singur. E clar, frate. Bun. Nu știu de ce la kill nu ne-a băgat și mâncare. Dacă să nu mai stăm, uite, așa ne ducem direct fără mâncare. Și până așteptăm și după aia te duci jos și mori. Mai bine să nu mai fie mâncare. Da, frate, dacă îl dai odată cu kitul. Ăla are sabia mea de diamond. Care am dat aici.
Acolo este cască de demon, nu te duce, bă! Ia uite aici. Poate e el. Nu! Mamă! Hackeroria! Mai sunt episodul de... Ce, frate? De ce mi s-a lăsat? N-am mai ținut sprintul cu mine, frate. Deci țineam pe cât târlă. Dintr-o dată m-a lăsat la săritură. 2 secunde. Hai că aștept. Gata. Stai. Așa. Și ăsta. Da, mai bine așa. Este la... Dacă n-are cea bun. M-a arătat viețile ca un bun. L-am luat. S-a făcut. Bun. Haideți să ne aruncăm. S-a aruncat un tic deja în fața mea. Dar a plecat. Nu mai. E convine, frate. Bun. Lasă, bă, Hecu, bă, lasă, Hecu! Bă, pleacă, frate, acasă! Nu, așa, dau un continuu. Pleacă, frate, acasă, cu Hecu tău! Bă! Bă, ești retard. Unde ești, mă, sub mine? Te-ai dus în void. Măcare. Uite-l, frate! Bă, ăsta încă mai încearcă, dar nu i-a reușit. Nu i-a ieșit, adică încă n-a reușit. Aici e fier. Nu sabie de fier. Bun, am văzut eu un băiat mai devreme trecând pe aici. Nu te-ai dus, bă. Aici sus, nu știu la ce să duc toți, deoarece este o poțiune de fire resistant. Cu chestul tău de diamond cu tot, man. Ți-ai băgat și poțiune, bă, frate. Na, ce probă, mă, băi, frate, că nu avea și cădea. Ia, mă. Fricoșilor. Fricos, bă, tu cu ce stai tu tău. Yes! Fugi, că e hackerul. Uite la că se ridică. Yeah! Nu mai, frate, eu îți dau. O, mai aștept să vii tu la mine. M-a ținut minte hackerul ăsta. Că eram acolo. L-am bătut. Dă-mi bă sabia. Ce crezi, mă, că nu te văd? Uite, aici stau. Uite numai ca să nu vii tu încă. Fraier, ești filmat. Fugi! Mamă, o lovitură mea. Bine că am mâncat un porcio. Na! Bine, frate. Bine, frate, tu ești filmat acum, deci n-am ce să zic. Bun, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Eu am fost la Video Pro Gamer 54 HD. Pa! Deci înainte să închid filmarea, să nu ziceți în comentarii că nu v-a plăcut, că am murit ca asta. Voi mi-a zis-o, frate. Atunci am zis că în episodul acela am stat, mi-am făcut armură, am vorbit cu ăștia. Frate, era primul episod. Adică nu, tot cred că primul era, nici eu nu mai știu. Sincer, și da, uite, ăla e Owler. Și nu o să zic acum că tipul acela este filmat. Tipul acela este filmat. Haideți să vedem acum ce o să-mi ziceți de acest episod. Că m-am bătut, n-am făcut nimic, de mai multe ori am murit, dar asta e, fraților. Bun, cam atât cu acest episod. Eu am fost o Video Pro Gamer 54 HD. Sper că v-a plăcut. Pa, pa! Pa, pa! Bye, bye!